Salutare tuturor! Astăzi vă voi învăța cum să faceți o armură de netherite, cum am eu pe mine, dintre asta așa costumată. O să aveți nevoie, astăzi o să vă învățați și cum să faceți armură de netherite. Deci vă trebuie armură de diamond mai întâi. După aia vă trebuie netherite și chestia asta de aici. Bun, deci mai întâi facem armura de asta, de diamond. Deci avem nevoie de un dintre asta, avem nevoie de chestia asta. Chestia asta putem să o duplicăm prin toate chestiile astea de aici. Deci punem asta sus, punem unul dintre asta aici, că din asta e făcut. Și să luăm niște diamante și le punem așa. Și așa le duplicăm. Să știți, ca să faceți și voi. Bun. După aceea veniți în asta, după ce ați făcut 4. Sau și din sabie puteți faceți. Și din toate astea. Dacă aveți destule. Punem astea, punem netherite-ul și punem ce vreți. Să facem netherite. Bun. Deci punem aici. Pum. Netherite. După ce ați făcut aceasta, nu vă mai trebuie asta. Nici netherite. Vă trebuie stați. Deci cu sabia nu mai avem ce face. Bun. Nu, ne trebuie diamantul. Bun. Avem și diamante. Ok, luăm toate astea. Afară de chest. Și putem aici. Deci asta e cel mai bun pentru a face armură așa. Asta e făcută din diamond. Așa, vom pune asta. Astea le găsiți. Le puteți la fel. Le duplicați. Din ce mi-am materiale făcut. Uite, putem pune lapis alb, emerald. Da, stai. Am încercat cristalinul ăsta. Cum se cheamă? Am pierdut. Ăsta. Deci punem asta. Punem ăsta de care găsiți. Punem acesta. Și ne pantalonii. Este ăsta. Este ăsta. Și acesta. Și așa avem și astea. Avem pe acestea faine. Este pentru fetițe ceva ce vă place. Arată fain. Cam atât a fost pentru acest episod. Sper că va fi de ajutor în viitor pentru Survival Minecraft. Nu mai folosiți creativul, că nu prea este mișto să faceți. Eu sunt pe creativ ca să vă arăt. Dacă vreți să vă chinuiți un pic, vă chinuiți. Dacă nu, faceți pe creativ. Aici v-am învățat cum să faceți asta cu chestiile astea. Și cam atât. Asta e. V-am pupat. Ciao, ciao.